Ah, bun, avem potecă. Pentru a ne strecura în locul de azi avem de ocolit. Trebuie să mergem peste dealul ăsta. Adică, opa, mamă, dar e putre de ăsta. Jur! Nu ajungem, mă, mergem bine. Pauză. Vedem unde suntem. A, mai avem, Cum adică mai avem, Ce vrea să însemne, Mai avem închiritori, ca atâta. Nu, hai, nu trebuie să coborâm. Trebuie să o luăm așa. Nu auzi, bă, cum s-aude uliu. Da, e căcat de urs ăla. Da, e căcat de urs. Aoleu, avem căcat de urs. Da, mă, ca să scot favelele ăstora. Trebuie să terminăm pavilele, mai trebuie să mai mergem să coborâm pe aici undeva. Mai avem de mers. Deci tot timpul și cu urechea ciulită după taica ursul. Alt căcat de urs? Aha, da, uite gaură acolo. Avem o gaură, da. Deci ăsta este gardul care este uriaș, care, ăsta cât are, cred că are până în 4 metri. Se pare că am găsit ruta de acces a hoților de cupru. Ia uitați cum au scos de aici cupru. În acest episod explorăm ruinele unei fabrici legendare din industria autoromânească. Trebuie să fim foarte vigilenți, deoarece zona dezafectată este înconjurată de un furnicar de firme, deci și de paznici. Uite ce șosea aici, frate. Vezi ceva? Da, șosea. Platforma cândva uriașă a fost vândută la bucată în ultimii ani, iar tot ce vedeți aici va fi demolat în curând pentru a face loc unui proiect imobiliar. Au jumulit la greu aici. Iată și un bord. E un bord de camion. Aici. Toate astea sunt bucăți din cabine de camion. Dar nu cred că e nimeni pe aici, frate, că aici e totul dărâmat. O liniște rupestre ne așteaptă într-o hală perforată parcă de obuze. Natura sălbatică și rugina își împart teritoriul. Totul are aici fragilitatea unui castel de zahăr. Un trecut somptuos care nu mai servește nimănui. Și avem un dita mai hăul aici. Nu-i chiar recomandat să cazi în gol. Am ajuns într-o dita mai sală. Și se pare că bunătățile urmează de aici încolo. Mi se pare că sunt puțin cam prea bine organizate pe căprării, dar să sperăm că nu e funcționează pe aici. Niște manete drăguțe, uite, asta că funcționează. Mamă, și aici. Hai de mine, ce este aici? Și alte vizite pe care tovarășul secretar general, tovarășul Nicolae Ceaușescu, le-a făcut în întreprinderea noastră
și recenta vizită cu care am fost onorați a însemnat pentru noi o nouă ocazie de a primi indicații prețioase privind viitorul întreprinderii noastre. Aș putea aminti în acest sens că în urma acestei recente vizite vom trece la o mai mare diversificare a producției de autovehicule, ca să lărgim evantaiul, să lărgim gama de produse ofertabile pentru piața externă. Până, uitați-vă ce mamă te așteaptă acolo. Tot un soi de bandă transportoare. Uite-te ce este aici, mă, cazanele alea cum arată. Se văd destul de acolo. Asta e ca un soi de malaxor. Nu, mă, nu, din aia de topit. De topit, nu? Da. Mamă, ce e aici? A fost o pitorie. Și asta e bandă transportoare. Ca un soi de șenilată care duce la aceste vagoane. De fapt, nu sunt vagonete, că astea sunt mulaje în care probabil că turnau cu acele cazane, fier încins. Deci aici avem un soi de un simulacru de combinat siderurgic, în bucățica asta de fabrică. Da, deci astea pe care pășesc acum, astea sunt toate mulaje. Mai exact, aici funcționa cândva secția de oțelărie. Uite cum arată locul ăsta. Bă, dar eu nu pot să cred că ăsta nu-i păzit. Povestea acestui gigant începe în perioada interbelică, inițial ca producător în domeniul feroviar. Al doilea război mondial l-a transformat în fabrică de armament, iar trecerea spre industria auto a venit odată cu anii 1950, când uzina a intrat într-un amplu proces de modernizare. We are like astronauts, floating in the space of time, tossed between the past and the future. Iar ne-a luat de cap, că nu știm exact, nu știm ce să filmăm mai întâi. Iarăși este genul ăla de loc halucinant. Asta întotdeauna mă epuizează la fabrică, la rafinărie, belșugul ăsta. Este un univers complex, este un hățiș de instalații și nu știi, vrei să prinzi fiecare detaliu posibil. It's that feeling that makes you wanna. Da, asta continuă, pur și simplu. Continuă la nesfârșit. Asta s-a agățat piesele. Voi cum arată. Băi, și lumina asta este absolut năucitoare. Uitați-vă aici, deci că sunt paturi de campanie asta. De parcă suntem într-un dormitor militar. Și cum arată toate aceste rafturi mobile care erau probabil piesele făcute în mulaj, le cărau spre fabrică mai departe. Uitați-vă cum arată nebunia asta aici. Doamne, este incredibil cum arată toate astea. Reveria mea este însă întreruptă de un detaliu, labe de câine. Iar peste câțiva metri apare o altă piesă din puzzle. Încercăm să mergem cu pași repezi ca să nu ne întâlnim. Uite, și aici e plin de urme de câine. Uite, sunt mașini aici folosite și cred că și asta e lipită cu una care e folosită. Da, deci trebuie să ne îndepărtăm, știi? Că e clar că ne ducem spre zona fierbinte. Unde am venit, mă? Să urcăm pe acolo, ha? Unde am venit? Pe aici trece cu bicicleta. Deci dacă e paznic, își face rondul cu bicicleta. Aveam niște camere. Deci aici ne rezumăm plimbarea, pentru că la clădirea cealaltă erau camere. Să sperăm că nu ne-a văzut. Nu, câini. Veniți încoace, vă rog. Hai, încet. Spre norocul nostru m-a înșelat privirea
nu era un câine, ci câteva cărămizi care de la distanță semănau cu un câine. Aici avem un atelier. Mamă, dita mai atelier, uite aici. Băi, Vlad, atenție, mă. Atenție. Mamă, ce e aici? S-au declanșat câinii. Nu cred că noi am declanșat, dar am avut senzația că se aude pretutindeni. Ți se pare că de acolo se aude, nu? Mie mi se pare că se aude din partea altă. Ce mă auzi tu și scârțâind? Vlad. Protecția muncii. Aș forța. Aici m-aș opri. E suficient. Ne apropiem prea tare de handicapații de câini. Sunt pe erba asta, panoul de protecție a muncii. Scârțitul pe care l-am auzit mai devreme nu provenea de la o ușă, ci de la această tablă gâdilată de vânt. Olala. Deci aici avem un mobilier elegant de anii 60, minimalist, dar asta era, de fapt, era ca un soi de jardinier, că aici se puneau florile. Ia, hai să mai ascultăm o dată inegalabilul sunet al discului. Ce era asta, secretariatul, nu? Să nu dai salariu de aici? Alo, colegii. Care treabă pe acolo? Splendid televizorul ăsta al negru. Bă, cred că e printre cele mai bine conservate televizoare al negru pe care le-am găsit până acum, nu? Ia ce bine arată. Ba nu, stai, că nu este, e telecolor, mă. E color ăsta. Da, mai e telecolor. Am avut eu de asta când eram mic, mă. Că le țin minte astea, da, doamne. Te duceai, schimbai de aici volumul, luminozitatea, dar nu mai știu dacă era la electronică a făcut, dar cred că la electronica. Uite ce frumoase sunt astea. Iar au început ăștia. Crezi că sunt în curțile active? Sunt mai în față pe unde e activitatea. Pare că e în partea aia mea. După clădirea asta, pare. Fluctuația a fost redusă. Forța de muncă a fost stabilizată în ultima perioadă și satisfacția profesională a tinerilor muncitori a crescut. Când treceți pe stradă și vedeți un autocamion produs aici, simțiți pe undeva că există în el și o părticică din munca dumneavoastră? Da, bineînțeles. Mă gândesc că probabil cel care a lucrat la o parte cât de mică a camionului a fost îndrumat și de mine să lucreze în meseria respectivă. Aveți și dumneavoastră deci satisfacții profesionale? Bineînțeles că avem satisfacții profesionale, chiar foarte mari în ultimul timp, mai ales. Dintr-o colectivitate foarte heterogenă, de oameni cu un anumit nivel de pregătire profesională, politică. Am găsit ceva în dușurile astea care arată groase, zici că sunt dușuri de lagăr astea aici. Uite de cum arată. Și mesajul pe măsură. Cine va fi identificat că își face necesitățile în vestiar, îi se va face lichidarea fără milă. Bănuiesc că se referă la lichidarea, avansă și lichidare, nu? Ultima lichidare. Mamă, frate. Erau pasionali tare. Da, acum ce înseamnă necesitățile? Să căcau, să pișau probabil pe un vestiar, cine știe. Sau alte, da, împerecheau. Uite aici și ea pentru împerecherea. Cine va face crucial? Cromozomii. După acea doză de râs, avem parte de altceva. De ceva ce ne așteaptă la câteva secunde în viitor.
Se pare că am fost depistați de afară în timp ce ne învârteam prin birouri, deoarece un paznic și un câine ne caută acum prin clădire. Aici este și la etaj, ăla care scârție. Scârție ușa aia. Mai stați. Mai stăm aici. Au, Vlad, puneți-i portul și nu să mai faceți săraci. Mai în spate. N-avem unde, hai să stăm aici. Nemai având timp să căutăm ieșirea, ne-am ascuns în primul loc care ne-a ieșit în cale. O magazie de la parter. Din acest moment începe un test al nervilor, în care fiecare sunet ne accelerează bătăile de inimă. Auzi mai mulți oameni vorbind afară. Mamă, sper că n-au ăștia vreo pasă de aia. Vlad, nu te mai mișca. Să auzim. Și astfel trece o oră. Fix când ne relaxăm un pic, câinele ne depistează ascunzătoarea și l-auzim adulmecând curios dincolo de perete. Din fericire, câinele este neînsoțit, iar Iulian are la îndemână aparatul cu ultrasunete și reușește să-l gonească. Suntem deja în a doua oră. Până la urmă decidem să ne încercăm norocul la ruleta rusească.
Gaura din gard se află la 5 minute de aici, dar avem deja senzația că drumul durează o veșnicie. Hai, sprint. Așa. Auzim brusc o mașină venind în tromă, cel mai probabil paza, însă reușim să o fentăm smulgind-o prin jungle. Dreapta. Dreapta, dreapta. Pe aici. Am ajuns, e pe aici. S-a dus în față. Ia. Oh la la. Pur și simplu ne-a trecut glonțul pe la ureche. De la deznădejde am pendulat până la extaz că în sfârșit ni s-a luminat mintea și știm pe unde să ieșim. A fost oribil. Pe cameră nu știu când voi face montajul, dacă se vor auzi pașii câinelui și respirația lui când a venit la ușă. Cu câți ani ai îmbătrânit? Tot cred că am întinerit. Eu la 45 am ajuns acum, cred. Când era câinele în acolo, m-am încăcat pe mine. Deci mă așteptam să înceapă să late dintr-o secundă în alta. Nu, cred că nici inima nu mai bătea, dintr-o dată nu mai foșnea nimeni, nu se mai auzea nimic. Atunci când cu câinele au fost mari. Băi, frate. Cum mirosea câinele la aveam senzația că orice gheorțăi de mațe. Bă, băiatule, se aude ca pe stadion. Cum s-a întâmplat cu câinele? Eu am rămas în urma voastră și când am coborât treptele, voi vă duceați, nu mai știu în ce încăpere, la o treaptă distanță de mine, de fapt la ultima treaptă, a trecut ca prin vis, fără să sesizeze prezența mea, câinele paznicului, care era un câine negru, lup. Dar pur și simplu s-a scurs pe lângă mine, nu a sesizat. În momentul în care eu am încremenit, că de-aia nici n-am avut viteză de reacție să filmez, n-am înțeles ce s-a întâmplat. Și ai zis că pregătiți-vă să vină. Și eu am venit după voi, după aia disperat, ca să vă explic, dar nu putea, eu v-am zis că de 4-5 ori v-am zis câine. Nu te uitai la mine și eu. Ziceam câine, dar voi pășeați într-una pe căcatul ăla de podea de fier care scotea zgomot. O zi nebună ca asta are nevoie de un final pe măsură, așa că traficul din România, asediat de perioada concediilor, îl oferă. Ce s-a întâmplat? Nu știu, s-a deblocat traficul. S-a deblocat traficul și Vlad ce-a făcut, a ieșit cât merge pe lângă mașină, nu? Și-a rămas în urmă. Da, nu se poate și eu. Hai chiar să da drumul. Dă-i claxon. Haide, mă! Bine, acum nu, dați nu, care sunteți voi, pe care suntem, păi ce m-am făcut, eu dirigez circulația. Dar suntem super, înțelege fiecare, merge la voi, înțelege fiecare să ne ridicați în voi,